ziua tuturor! Vreau să adresez un cuvânt de felicitare cu ocazia marii sărbători. Anul 2018 are o semnificație deosebită, pentru că românii de pretutindeni sărbătoresc centenarul unirii Basarabiei cu România, România mamă. Și astăzi, român care și apără lucrarea de curs de la Colegiul de Arte, va face împreună cu noi o lecție de istorie. Mă bucur foarte mult că sunt prezenți tinerii aici. Dragi tineri, avem o istorie pe care nu o putem scoate din memoria noastră. Pentru că un popor care nu are memorie este asemenea unui copil care nu își recunoaște țara, nu își recunoaște mama, părinții. Noi toți avem o mamă, avem părinți și în același timp să știți că noi avem o istorie, un trecut. Și acest trecut a fost glorios. Oamenii au făcut istoria în perioada aceasta marii noștri înaintași. Oameni foarte învățați, oameni devotați neamului, care au venit de pe front, au venit din surghiunuri țariste, au avut curajul, înțelepciunea și demnitatea națională să înfăptuiască Marea Unirii. 22 de ani cât a fost Basarabia, în regatul României s-a cunoscut o înflorire extraordinară a acestui pământ basarabian. Nu ascultați istoriile false care se transmit acum prin toate televiziunile de la televiziunile lui Dodon, care spun că românii au pușcat, că românii au bătut, că românii au dus aici în cultură și așa mai departe. Este o aberație, o minciună care vor să vă spele creierii în deoseb vouă tineretului. Pentru că bunei, părinții voștri au o mentalitate, poate nu prea, dar voi sunteți acei care trebuie să le dați o lecție de istorie adevărată, o lecție de demnitate și să vă mândriți întotdeauna că sunteți români.